Mai prelungim un pic această ședință. Mulțumesc pentru solicitudine. Suntem live. Începem ședința extraordinară de astăzi, 24 iulie 2026, convocată prin dispoziția numărul 742 din 23/7/2026. În momentul de față sunteți prezenți un număr de 16 consilieri din 23 în funcție. Ședința este statutară. Vă supun la vot ordinea de zi a ședinței de astăzi, care cuprinde un singur proiect de hotărâre. Vă rog să votați. Până în momentul de față, 14-15 voturi. Încă un vot așteptăm. Nu. Tot 15. 17. S-a mai conectat cineva. Sunteți în quorum de 17. Ordinea de zi a fost adoptată. Cu 17 voturi. Cu 17 voturi. În continuare o să dau cuvântul domnului președinte de ședință, Romeo Crișan. Vă rog. Stimați colegi, începem prin a-i da și eu la rândul meu cuvântul domnului secretar pentru a supune la vot procesul verbal sinteza al ultimei ședințe. Domnul secretar, vă rog. Bună ziua! Vă supun atenției procesul verbal al ședinței extraordinare ce a avut loc în data de 15 iulie 2026. Dacă aveți discuții, dacă nu, o să vă rog să îl votați. Vă rog să deschideți votul. ...17 voturi pentru. Da. Mulțumesc. O să vă supun atenției procesul verbal al ședinței extraordinare din data de 16 iulie. Dacă sunt discuții... Nu, iulie. E greșit acei colegile. Dacă sunt discuții, dacă nu, o să vă rog să votați. Încă un vot. Avem 17 voturi pentru. Vă mulțumesc. Dacă cineva este într-o stare de incompatibilitate sau conflict de interese legat de proiectul de pe ordinea de zi, vă rog să anunțați acest lucru. Nu-i nimeni. Mulțumesc. Domnul președinte, vă rog să preluați conducerea. Sigur că da. Stimați colegi, o să începem cu punctul numărul 1 de pe ordinea de zi și singurul de altfel. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului general al municipiului Baia Mare pe anul 2026. Vom vota articolul 2. Se aprobă bugetul local al municipiului Baia Mare pe anul 2026. Astfel, aveți și dumneavoastră documentația. Dacă sunt discuții pe marginea acestui articol, vă rog să vi le exprimați și să vă înscrieți la cuvânt. Dacă nu sunt luări de cuvânt, vă rog frumos să vă exprimați opțiunea de vot legată de articolul 2. Să dau drumul la voting. Colegii de la tehnic, mulțumim. Domnul secretar, vă rog frumos să mă anunțați. Acum vedem. Avem 10 voturi pentru și 4 abțineri. 12 voturi pentru, 4 abțineri. Articolul a fost adoptat. 13 și 4 abțineri. Articolul a fost adoptat. Vă supun atenției dumneavoastră articolul 3 și vă rog să vă exprimați opțiunea de vot în momentul în care cei de la tehnic, colegii, vor da drumul la voting. Dacă sunt discuții pe marginea acestui articol, constat că nu sunt.
Vă rog să vă exprimați votul. S-au înregistrat 13 voturi pentru și 4 abțineri. Articolul 3 a fost adoptat. Vă supun atenției dumneavoastră articolul 4 și vă rog să vă exprimați opțiunea de vot, asta dacă nu sunt luări de cuvânt pe marginea acestui articol. Dacă nu sunt, vă rog să dați drumul la vot. Mulțumim. Mai așteptăm 2 voturi. Da, 13 pentru. 13 voturi pentru și 4 abțineri. Vă supun atenției dumneavoastră articolul numărul 1. Se aprobă bugetul general al municipiului Baia Mare pe anul 2026 astfel. Aveți în documentație modul în care sunt distribuite veniturile și cheltuielile. Dacă sunt luate de cuvânt pe marginea acestui articol, vă rog să o faceți. Dacă nu sunt luate de cuvânt, vă rog să vă exprimați opțiunea de vot. Sunt înregistrate 12 voturi pentru și 5 abțineri. Articolul a fost adoptat și cu permisiunea dumneavoastră am să vă supun atenție și votului dumneavoastră proiectul în integralitate. Dacă sunt luări de cuvânt, vă rog să o faceți. Acest proiect are aviz favorabil și de la Comisia Economică. Dacă nu sunt luări de cuvânt, vă rog să vă exprimați opțiunea de vot la proiectul numărul 1 de pe ordinea de zi. Dați drumul la voting, vă rog. Se poate vota. Mai așteptăm un vot. 2. Așadar, avem înregistrate 12 voturi pentru, un Cineva vot vota? abțineri și 3 abțineri. Bună ziua, cred că mie nu mi s-a înregistrat Hordău pentru. Doamna Hordău pentru. Așadar, 13 voturi pentru. Sunteți înregistrată. Domnul președinte, stați că nici mie nu s-a înregistrat. Pentru și eu. Cornel Varga sunt. Deci domnul Varga pentru verbal. 14 voturi pentru, da? 13 voturi pentru, un vot împotrivă și 3 abțineri. Bun. Cu aceste voturi exprimate, proiectul a fost adoptat. Până la urmă sunt 18 în ședință. 17. 17. Matematica nu-i bună. 17, 13 voturi pentru, 1 împotrivă și 3 abțineri. Dar mai bine de cum vreți, domnul secretar. Poftim. Spuneați că aveți 14 voturi pentru. Nu, 13 Nu. Domnul președinte au greșit. 13 voturi pentru, din care unul verbal al domnului Varga, un vot împotrivă și 3 abțineri. Da. E ok. Bun. Mai sunt alte discuții pe marginea acestui subiect sau la capitolul diverse? Dacă nu sunt alte discuții, nu ne mai rămâne decât să închidem ședința și să ne vedem la o convocare viitoare, urându-vă totodată un weekend cât mai plăcut și toate cele bune. Mulțumesc pentru prezență și numai bine tuturor. Am eu, stați un pic, am eu o intervenție. Bun, domnul Ilieș, vă rog. Domnul Lupșa Ștefan. Am o intervenție pentru domnul primar. S-a declarat închisă ședința și nu... Bun, am întrebat, da, dacă domnul Ilieș dorește peste... Da, stați un pic, ați declarat, stați un pic, da. dar asta, domnul secretar, deci nu faceți totul așa pe rapid înainte, pentru că nu avem o conexiune foarte bună, mai ales când e online. Așteptați măcar 2-3 minute.
S-a declarat închisă ședința, au ieșit colegii, sunteți doar 8, 9, 10, 11. Da, bun, dar numai, deci pe viitor, vă rog eu foarte mult, când e online, așteptați 2-3 minute, pentru că toți nu avem o legătură foarte bună și vrem să interpelăm. Ședințele astea sunt importante pentru noi, consilierii locali, să venim, să ne spunem opiniile, pentru că de aia suntem aici. Domnul președinte, drum bun către țară, vă așteptăm. Să nu uitați de Mir și de Tămâie, vă rog. Ok, deci lăsăm pentru data viitoare, că am înțeles, s-a declarat închisă ședința. Din păcate s-a declarat închisă Da, bun, ședința. dar vă rog eu foarte mult, Eu am întrebat dacă sunt alte luări de cuvânt. Corect, nu, am înțeles, dar vă rog eu foarte Bine. mult, data viitoare, mai așteptați, mai ales că sunt online. Eu n-am reușit, am primit un apel, s-a întrerupt legătura când am intrat din nou. Hai să rezolvăm treaba asta. Scuze, domnul Iliescu. Dacă doriți, vă rog să vă păstrați ideea pentru ședința Sigur, ordinară da, care bine. vom avea o luni și continuăm. Bine. Bine, mulțumesc mult. Pentru înțelegere, toate cele bune. La revedere. La La revedere, revedere, mulțumesc. colegi. La revedere.